Așa, frate, fă ca salam, Fă-mă așa, fă-mă așa. Hai fă ca salam, așa. Fă-mă, ești nebun, bă, bă! Ca salam, de eu, dă. Hai, mă, dă și tu așa, jos, hai. Dă bluza, dă-mă bluza, bă! Trânie, așa, ia-te, ia-te la gând, ia-te. Hai că dansezi mișto, mergi, frate, mergi cu noi, frate, ca la dansul. Ești dansezi mișto. Ia-te la gând, iar așa gândi pe ea, ia. Bagă, ia, faci, Tră pe ea gândi, ca te vâzi tu așa, ia-te la gând. Ia-te. Ăla! Life! Așa, ia, faci așa, nu? Bravo, ia. Dar dansezi mișto, mă. Bravo. Ca salam. Ia. Spui tu așa, ia. Bă, îmi pare rău, la bă și dacă trebuie bă. Ia. Ia. Fă-mă așa, bă, fă-mă așa. Bă, fă pe fund, așa. Așa. Cu mâna aia înaltă, mă, să văd aici la cameră. Mâna cealaltă. Opturi, așa. Bă, fă așa, bă, fă ești așa. Bă, Dino, mă, care n-am... Bă. Uite, bă, bune așa. Ia. Partener miliție, îți facem, ia. Ia, schema al 24 de ia. Al 24 de ia. Al 24. Da, bă, al 24. Hai, dansați, frate. Schema al 24 de asta mai e rău. Asta e difilat, găile. Eu te așa. Bă, ai zis. Așa, mă. Așa. Bă, tragi și de urechi, mă, așa, bă, așa, mă, bă. Așa, frate, tragi de urechi. Da. Leiția carne. Ia. Bă, nu câncare, îmi scapă telefonul. Bă, dă la mine, frate. Alei. Dă-te, mă, dă-te! Hai, mă! Alu 24, dă-i la alu 24! E boleat, bă! Bă, alu 24! Bag, ia! Ia, frate, asta-i, bă! Așa fac eu! Hai, ia zi știu, ia zi! Cât mă știu? Mai tare, ia! Se aude mai aici, Se aude! Ia zi! La tare, mă! Să-mi dea Elicopter! Nu mai gata. Nu, serios, nu mai pot. Stai. Eu cu dibeci, bine? Ia. Nu mai beau. Ia, 24, al 24, de la Ia, al 24, să văd. Ia de așa. Dă cu spate de pereche. Dă-i, mă, dă-i cu, fă 8-uri de alea. Eu dansez, frate, ce fac din ăstea? Ia să facem o guardă, lovitură de guardă. Da, tot. Ia te primezi, mă, Nu, al 24. Hai, primezi pe care nu tot, dați-mi mâine. Bă, dar nici n-am să mai gândit. Au. Ia. O, ce știi, mă? Nu mai vreau, dau din mine. Lasă-o, dacă mă, că lasă-o, dar cine n-am mai gândit, ce te-am gândit. Ia. Poți scoți mă calculator? Direct pe YouTube. Am un casca de bază. Dai noapte și nu trebuie să bani ghele. Bine, dacă vedem în opțiunile când lângă nete și te gămandă, măi. Vezi, ia nu cauți, că ți-i mâine și ai din nou, te-ai închis. Da, mă, cheamă ăștia miliția, găină.